vorbim despre trezirea spirituală. Nu o să-ți dau mari definiții, o să-ți spun ceea ce trăiesc și ceea ce am trăit în ultimii 3 ani. Și o să vorbim mai precis care sunt acele semne ale trezirii spirituale. Privind acum în trecut, pot să spun că am avut mai multe mesaje, mai multe semne că, uite, așa ceva o să se întâmple, însă le-am ignorat, am fost destul de încăpățânată ca să continui pe drumul meu, să-mi zic că nu, eu trebuie să fiu disciplinată, organizată și să fac ceea ce îmi pun în cap. Cum a început pentru mine trezirea spirituală? Unul dintre semnele trezirii spirituale e că am început să pun într-un mod destul de obsesional întrebarea dacă este mai mult de atât. Dacă viața mea e mai mult decât, uite, facultate, relații, copii, casă, dacă este mai mult de atât, dacă îmi scapă ceva și am început mult să reflect asupra întrebării respective, am început să simt nevoia de a petrece cât mai mult timp singură și am început să o fac, am început să merg prin pădure, să fac plimbări lungi și tot timpul mă gândeam că, dar poate nu-s în locul potrivit pentru mine. Și așa și era, însă puțin știam eu pe atunci. Dacă și tu ești într-un moment de dubiu în care îți pui întrebări, dar poate nu-s cu persoana potrivită, poate nu-s în locul potrivit, crede-mă, te înțeleg că am trăit asta, nu numai odată și știu că nu-i ușor de dus, ca să zic așa, și că trebuie mult curaj ca să schimbi situația respectivă, însă ajunge la un moment în care pur și simplu nu poți altfel și faci schimbarea respectivă. Eu am trăit-o nu odată și vrei, nu vrei, faci schimbarea, după care sufletul tău tânjește așa de mult, însă aș zice să-ți curmi suferința mai repejor și să asculți acele voci care se îndoiesc, să petreci cât mai mult timp singură, că da, știu cam cum se simte treaba respectivă. Am citit eu o carte, Femei care aleargă cu lupii, și acolo era o metaforă care a rămas în mintea mea pentru că îi descrie exact ceea ce simți. Oarecum deschizi ușile, să zicem, ai pus toate sentimentele, emoțiile negative care poate le-ai trăit la un moment dat și le-ai încuiat acolo, să zicem, într-un beci, în subsol la tine în casă și ai pus o lăcată acolo puternică și nu mai privești în locurile unde te doare. Însă odată când nu mai poți și de acolo simți așa o chemare și descui lăcata și lași porțile deschise, atunci începe un pic de haos în care începi să realizezi anumite lucruri. De ce ai procedat într-un anumit fel? Într-o anumită situație, tu poate îți pui întrebarea de ce oare am făcut în așa fel. Păi tot timpul există un răspuns și de obicei răspunsul se găsește în copilăria noastră. Al doilea semn al trezirii spirituale este pierderea. Pierderea cuiva, pierderea poate a ta, ai renunțat la o relație și tu erai într-un anumit fel în relația ta și practic tu te-ai pierdut pentru că nu te mai identifici cu relația potrivită. Eu am trăit asta, după asta nu vroiam eu să ascult și nu vroiam nici cum să stau singură ca să-mi dau seama de ceea ce simt. Pentru că de mici copii am fost învățat să nu ascultăm emoțiile, oarecum să privim în altă parte, să ne ținem ocupați, să stăm pe Facebook, să stăm pe YouTube. Ceea ce făceam eu, YouTube-ul era marele meu prieten, doar ca să fug de sentimentele mele. Pentru că când rămâneam eu singură, începeam să mă simt tristă, să mă simt așa într-o stare puțin depresivă și nu-mi plăcea. Și mi se părea că e ceva în neregulă cu respectivele sentimente și că trebuie orice metodă să aplic ca să mă simt eu mai bine și să fiu pozitivă și că, băi, doar asta se promovează, pozitivitatea și tot. Da. Apropo, spun toate astea cu un zâmbet pe față, pentru că știi, este așa ca o perioadă, într-o perioadă în care îmi pun multe întrebări și sunt într-o stare așa mai de contemplare, unde vreau doar să petrec timp singur, să mă izolez, și însă în perioadele unde sunt creativă, unde dau frâu liber creativității, feminității din mine. Uite, exact în această perioadă, însă ar trebui să mă vezi în perioadele când nu am chef să vorbesc cu nimeni, așa că eu acum o spun cu zâmbetul pe față, însă
însă nu o să-ți vorbesc în perioada când mă simt eu cu moralul la pământ, ca să înțelegi, să nu crezi că, uite, vai de mine, fata asta a trecut și trece printr-o trezire spirituală, dar uite cum ea pare că le are pe toate împreună, deși nu-i deloc așa. Deci, al treilea semn, oare cucoana depresie a făcut, starea depresivă a făcut loc și a venit în viața ta, crede-mă, a fost acolo, suntem parteneri de stări depresive, pentru că la mine ce a fost? Separare, am început să trăiesc singură, nu știu ce dezamăgiri, nu știu ce acolo și nu vroiam să ascult nicicum. Și m-am trezit într-o dimineață în care corpul meu pur și simplu mi-a zis stop. Da, țin minte tare bine, era într-o vineri, într-un miercuri făcusem un live și vineri am început pur și simplu corpul meu mi-a zis stop, eu nu puteam să fac nimic, n-aveam motivație să mă scol din pat. Eu tipa care mă duceam la antrenamente de 3 ori pe săptămână, poate mă duceam la plimbare alergat, făceam 8000 de pași pe zi, care toată ziua era așa bine planificată, unde nu mă lăsam eu, nu-mi dădeau voie ca să mă distrez, ca să zic așa. Lucram 3 zile jumate pe săptămână, făceam turi de 12 ore și nu făceam deloc atenție la faptul că eram obosită și că aveam niște cearcăne până în gură, însă vroiam tot să fiu eu stăpână pe mine și dezvoltare personală și citeam o carte pe săptămână, pentru că asta trebuia să fac, fără să-mi dau seama că fugeam de mine. Fugeam de sentimente și emoții care au fost adânc reprimate în sufletul meu. Și uite că cucoana depresiei este aici ca să ne învețe. Am trecut, adică când treci peste acel moment, îți dai seama că a fost o perioadă în care pur și simplu binecuvântată, o perioadă în care n-am avut încotro și a trebuit să stau cu mine, pentru că orice ținea de motivație, știi cum te uiți pe YouTube să te motivezi, pentru mine nu funcționa deloc. Orice metodă aplicam, pur și simplu eram așa un mic zombie, și la muncă și acasă, nu aveam chef să vorbesc cu mine, eu nu știam ce se întâmplă cu mine. Și deodată impresia că, vai de mine, trebuie să fiu bolnavă. Însă, nu, era altceva. Așa am început, parcă, să mă gândesc la copilărie mult să mă gândesc la anumite evenimente care mi-au făcut rău când eram mic. Și uite, atunci tot au început întrebări, că de ce am făcut așa, de ce n-am făcut așa, și în momentele alea, singura chestie care te poate salva oarecum e să scrii, mult să scrii, renumita metodă Morning Pages. Dacă nu știi, cred că mai multe am o postare pe Instagram, poți să vezi acolo. După asta este o tipă, cred că Perfect Morning Routine, nu mai știu cum o cheamă, tot este pe Instagram, ea vorbește mai mult despre asta, și mai este și Teona Balan. Eu de la ea am învățat, am citit o carte, nu mai știu care dintre ele, pentru că am citit mai multe, de la autoarea respectivă, și ea spunea de Morning Pages. Dar pur și simplu am simțit nevoia să scriu, pentru că dacă nu, simțeam că creierul meu o să explodeze. Nu-ți fă rău ție și scrie și petrece mult timp singur cu tine. Orice minuțel care poți să-l petreci singur, știu că doare, însă până nu înfrunți durerea respectivă, atunci nu o să ieși pur și simplu și o să ai așa un flux unde parcă ieși la suprafață, iei un gât de aer, o să încerci să negi cât se întâmplă treaba respectivă, poate și tu ai fost sau ești tipa energică și așa, și dacă ți se întâmplă una ca asta, crede-mă că înțeleg și nu e ușor de suportat. Morning Pages, scrii că tot ce ies în cap, tot ce te faci să suferi, cred că asta e deodată cum te trezești, pentru că atunci nivelul de stres e cel mai ridicat. Da, știu, trebuie să faci un efort să trezesc mai dimineață sau nu știu ce, însă cam e singura soluție valabilă, nu am văzut alta. Sunt diferite meditații, însă nu meditații ca să te facă să schimbi starea de dispoziție, însă meditații de vindecare a copilului interior. Pentru că sunt acele răni ale sufletului, și când zic răni ale sufletului, pentru că multe persoane parcă o iau, wow, traume, violuri, nu neapărat. O rană a sufletului poate să fie și simplu fapt că atunci când tu ai vrut să vorbești cu cineva când erai copil și nu ai avut cu cine,
ți s-o întipărit în cap că, uite, eu n-am cu cine să vorbesc și poate ți s-o creat convingerea că eu sunt singură pe lume, că trebuie sigură să mă descurc. Deci și pur și simplu că n-ai avut cu cine să vorbești, e o rană a sufletului. Și ele tot iese la suprafață și e ok. Tot în viața noastră se petrece în așa fel încât să te pună în față cu evenimentele care te-au făcut să suferi așa ca un mic bonus. Atunci când cineva te face să-ți sară țandara, să te enerveze, ce înseamnă? Că nu neapărat persoana respectivă a făcut wow, ce mare treabă, însă ți-a apăsat acolo unde te doare. Și întrebarea următoare care se impune e care? Când eu m-am mai simțit în așa fel? Când a fost prima oară când m-am simțit așa? Și încearcă să dezghioci. Cam atât am avut de spus pe astăzi. Pe website-ul meu, vioricajalbă.ro, este un e-book, 11 pași spre vindecare, care cred că merită să-l citești în cazul în care ai simțit unele din simptome despre care vorbesc în video respectiv și ne vedem data viitoare.